nu e așa, 2 avioane de vânătoare rusești au survolat o platformă de foraj din Marea Baltică la foarte joasă altitudine. 3 avioane de interceptare MiG-31 rusești au încălcat spațiul estonian. NATO a lansat avioane F-35. Rușii au lansat un atac masiv asupra regiunii Dnepropetrovsk. O persoană a fost ucisă și alte 13 au fost rănite. Dronele ucrainene au atacat o rafinărie de petrol din Saratov, Rusia și, bineînțeles, mai există o știre mult mai completă. Ucraina ar fi atacat rafinăriile de petrol din regiunile Saratov și Samara, deci nu doar Saratov. Al 19-lea pachet de sancțiuni și venituri din activele rusești. Președintele ucrainean Zelensky salută demersul Uniunii Europene de a intensifica presiunea asupra Rusiei. Oleksandr Syrskyi, șeful armatei ucrainene, spune că forțele armate ucrainene avansează, iar rușii nu au timp să se consolideze în operațiunea de lângă Dobropilea, unde, așa cum veți vedea, ucrainenii au reușit să ia mai mulți prizonieri. 2 avioane de vânătoare rusești au survolat o platformă de foraj din Marea Baltică. Grănicerii polonezi au declarat că avioanele de vânătoare rusești au survolat o platformă de recunoaștere din Marea Baltică, încălcând zona lor de securitate. Potrivit polițiștilor de frontieră polonezi, 2 avioane de vânătoare rusești au efectuat un survol la joasă altitudine, deci clar pe față i-au provocat pe polonezi, deasupra unei platforme de foraj petrobaltic din Marea Baltică. Zona de securitate a platformei a fost încălcată. Acest lucru a fost raportat de către forțele armate poloneze și altor servicii, au adăugat aceștia. Incidentul a fost raportat în aceeași zi în care 3 avioane de vânătoare rusești MiG-31 au intrat în spațiul aerian estonian deasupra Golfului Finlandei, fără permisiune și au rămas acolo timp de 12 minute. NATO a raportat interceptarea aeronavelor. În urma acestui fapt, ministrul afacerilor externe al Estoniei l-a convocat pe însărcinatul cu afacerile rusești în Estonia și a depus un protest, că îi doare păruș undeva de protestul vostru și de faptul că șefa diplomației Uniunii Europene, Kaja Kallas, a numit incidentul o provocare extrem de periculoasă și a subliniat că Rusia pune la încercare hotărârea Occidentului. Da, și reușește să demonstreze pentru cei care cred în Rusia că Rusia este de neatins, că nu reușiți să le doborâți avioanele. Nu vreți să le doborâți, nu aveți voință să vă apărați și să ne apărați teritoriul. De bullshit-uri și de texte din astea siropoase, că Rusia, că nu știu ce, suntem sătui. Vrem să vedem rezultate. Până nu o să doborâți avioanele rusești când intră în spațiile aeriene ale țărilor NATO, demonstrați, potrivit acestor influencer și acestor propagandiști ai Rusiei, demonstrați că sunteți o alianță de căcăcioși. Punct. N-am spus-o eu, ce o spun rușii. Așa că nu vreau să-mi aud cuvinte că eu, Vasile... Nu, eu sunt foarte mare fan al Alianței Nord-Atlantice, sunt foarte mare fan al Statelor Unite ale Americii, sunt foarte mare fan al Uniunii Europene, dar nu sunt fan al prostiei și a imbecilității. Să crezi că Rusia o să oprești doar așa cu ridici tu aeronavele tale F-35 și le arăți. Păi da, dacă data viitoare o să-ți tragă în avioanele F-35. Ha? Că tu crezi că nu o să te lovească rusul. Dacă o să te lovească, ce faci? No, aia o să fie escaladare. Că tu nu te pregătești să tragi în ei, dar ei poate merg cu un scop așa cum merg tot timpul. 3 avioane de interceptare MiG-31 rusești au încălcat spațiul aerian estonian. NATO a lansat avioane F-35. Avioane F-35, uitați-vă la aceste cazane. Pentru aceste cazane lansezi tu asemenea avioane. Deci de râsul plânsul, pe cuvântul meu. Vineri dimineața, dar noi am aflat numai vineri seara, pentru că s-a ținut așa un pic până să se dea comunicatul, s-a ținut la naftalină. Vineri dimineața, 3 avioane de
interceptare rusești MiG-31 au intrat fără permisiune, normal, că doar nu le-au zis haideți intrați, în spațiul aerian estonian în apropierea insulei Vaindloo și au rămas acolo timp de aproape 12 minute. Avioanele nu aveau planuri de zbor, iar transponderele lor erau dezactivate, normal, ca să nu răspundă. În momentul încălcării, acestea nu mențineau nici comunicarea radio bidirecțională cu controlorul traficului aerian estonian. Deci puși pe treabă băieții. Și vedeți aici zona în care au intrat aceste avioane. Ministerul Afacerilor Externe l-a convocat pe însărcinatul cu afaceri al Federației Rusiei în Estonia pentru a protesta și a emite o notă cu privire la încălcarea spațiului aerian estonian. Rusia a încălcat deja spațiul aerian estonian de 4 ori în acest an, atenție, ceea ce este inacceptabil în sine, dar intruziunea, adică încălcarea de astăzi, când 3 avioane de vânătoare au intrat în spațiul nostru aerian, este o brutalitate fără precedent, a declarat ministrul de externe Margus Chakna, sper că am pronunțat corect. Și știm că încălcările aeriene similare din trecut au durat mai puțin de 1 minut, în timp ce cele 2 încălcări anterioare din acest an au durat aproximativ 4 minute. Iată, s-a ajuns la 12 minute. Data viitoare o să apere. Rușii vor intra și vor spune că apărăm țările baltice, că sunt ale noastre. Nu le-am doborât avioanele. Politicul a relatat că, potrivit persoanelor informate despre situație, avioanele F-35 italiene au decolat, au fost ridicate de la baza aeriană Amari pentru a intercepta avioanele de vânătoare rusești. Interceptarea a fost confirmată și de purtătorul de cuvânt al NATO, Alison Hart. Rușii, în acest timp, ce fac? Bagă frica în țările NATO, pe flancul de est, da? Creează toate aceste probleme și, în acest timp, atacă și obiective civile din Ucraina ca să demonstreze că sunt și criminali de război, sunt veritabili urmași ai mongolilor. Ăștia sunt rușii, niște cizme mongole. Kremlinul este eu nu știu dacă ar fi să numesc Kremlinul sau Moscova, în vreun fel, aș numi-o capitala cizmelor mongole. Pentru că ei asta sunt, fraților. Ei de când i-au subjugat vreo 400 de ani, 3 sau 400 de ani, nu mai rețin exact acum, de când i-au subjugat mongolii și pupau cizmele mongole, după ce s-au eliberat, când a căzut Imperiul Mongol, ei au preluat, țarii lor au preluat și clasa lor politică, au preluat toate modelele mongole, toate tiparele de comportament politic și militar, toate, și expansiunea, și de atunci ei au început să crească, au fost lăsați, ăsta e adevărul, dar acum eu zic că li se cam taie imperiul și veți vedea că de la faptul economic, factura economică li se va tăia. Deci rușii au lansat un atac masiv asupra regiunii Dnepropetrovsk, o persoană a fost ucisă și alte 13 au fost rănite. Da? În urma unui atac masiv combinat al Rusiei asupra regiunii Dnepropetrovsk, o persoană a fost ucisă și alte 13 au fost rănite. Lisak, care este șeful departamentului regional de poliție al regiunii Dnepropetrovsk, spune că regiunea Dnepropetrovsk a fost din nou supusă unui atac masiv. Agresorul a trimis drone și rachete în regiune. Acesta a menționat că, conform datelor preliminare, o persoană a fost ucisă în urma atacului armatei ruse. Alte 13 persoane au fost rănite. Majoritatea răniților au fost spitalizați în stare moderată. O persoană era în stare gravă. Da, astea sunt crime de război deja, pe care rușii le fac zi de zi și ne-au obișnuit cu ele, și ucrainenii s-au obișnuit ca rușii să tragă în blocurile lor, pentru că, nu-i așa, când era momentul să le dăm peste bolaruși și să lăsăm pe ucraineni să tragă direct în bazele rusești, da? Și în fabricile rusești, să dea jos inclusiv podul Kerch cu Taurus,
Noi ce am făcut? Noi am zis nu, să nu escaladăm, nu îi lăsăm pe ucraineni să răspundă. Da? Și iată că acum avioanele deasupra noastră, a țărilor NATO, avioanele și dronele. Dronele ucrainene, avem și vești bune, dronele ucrainene au atacat o rafinărie de petrol din Saratov, Rusia, și ne sunt prezentate rețelele de socializare, dar de fapt sunt atacate atât rafinăria de petrol din Saratov cât și cea din Samara, așa cum vom vedea în știrea următoare, dar am lăsat-o pe asta pentru a vă arăta că în noaptea de 19 spre 20 decembrie au avut explozii la Saratov, la o rafinărie de petrol din Saratov, și știm că sunt mai multe dovezi că aceste lucruri au fost publicate de către ruși, de către cine alții decât ruși, care au prezentat următoarele dovezi. În acest sens, noi cu mânuța lor, oamenii mai și înjură din când în când, să ne cerem scuze pentru înjurăturile lor. Iată cum arde ca o toță. Da. De aici nu se vede foarte bine, dar mai avem și alte, iată. Aici se va vedea, arde, se aud sirenele, se aud pe fundal sirenele, iar la final, dacă avem puțină răbdare, o să vedem și a doua explozie, foarte aproape de operatori, se aud. Auziți dronele? Băzăie frumos. Вон он падает. Я вижу, летит. Uite că rușii deja Вот летит, văd. вон, видишь? Хуйня в небе летит. Во, его видно прям. Da, da. Вот он летит. Uite. Вот летит. Se și vede aici, da? Он вверх ёбнулся. Drăguț, Вверх da? ёбнулся. Se întâmplă, pățești în momentul în care faci nasoale și tu la rândul tău, pățești și din astea. Deci din diferite unghiuri ce au publicat rușii, noi lucrăm cu materialul clientului, nu prezentăm invenții. Astea sunt pe canalele de Telegram, uite, ăsta e pe Supernova. Da, se vede cum ard rafinăriile rusești, precum torțele. Iată, încă o explozie. Deci astea sunt atacuri cu drone, roiuri de drone ucrainene care pătrund pe teritoriul rusesc. Ucraina a atacat rafinăriile de petrol din regiunile Samara și Saratov. Ca idee, vreau să spunem lucruri care nu erau spuse, să comentăm lucruri care nu erau comentate în materialul anterior. Vreau să spunem că Kievul își intensifică campania împotriva infrastructurii petroliere și a gazelor rusești, o sursă cheie de venituri ale Moscovei care contribuie la alimentarea invaziei sale în toată Ucraina. De fapt, asta este cheia acestor acțiuni de a submina mașinăria de război rusească. În orașul rusesc Saratov, dronele ucrainene au atacat o rafinerie de petrol la periferia orașului. V-am prezentat videoclipurile care au fost prezentate de către ruși pe rețelele de socializare, care arată lovitură cu dron asupra unei rafinării, care provoacă, bineînțeles, o explozie puternică și în urma acestei explozii se propagă un incendiu de amploare. Guvernatorul regiunii Saratov, Roman Busagin, fără a menționa presupusul atac asupra rafinăriei, că ei așa fac, n-a fost, noi am doborât tot, a susținut că o clădire rezidențială din Saratov a fost avariată în oraș în urma unui atac cu drone ucrainene soldat cu rănirea unei persoane. Ceea ce v-am prezentat... Летит. Aici, da, asta se vede, dar se vede mai slăbuț. Da, frumos. V-am prezentat-o, nu mai o disecăm, pentru că știm că, atâta vreau să spunem, că în Saratov se produce peste 20 de tipuri de produse petroliere, inclusiv benzină, motorină, păcură, bitum și multe altele, da? De asemenea, Saratov se află la o distanță de aproximativ 150 de kilometri de granița cu Kazakhstanul și de aproape 600 de kilometri de linia frontului cu Ucraina.
De asemenea, în regiunea Samara din Rusia, dronele ucrainene au lovit o rafinărie în orașul Novokuibâșevsk din regiunea Samara, în mijlocul unui atac cu drone asupra regiunii. Iar Novokuibâșevsk, așa cum știm, se află la peste 900 de kilometri de granița dintre Rusia și Ucraina. Bun, vă las și link în comentarii. Acum trecem la o informație foarte, foarte interesantă. Al 19-lea pachet de sancțiuni și venituri din activele rusești, președintele Zelenski salută demersul Uniunii Europene de a intensifica presiunea asupra Rusiei. Și Zelenski spune textual: salut decizia Uniunii Europene de a adopta un al 19-lea pachet de sancțiuni cu adevărat puternice împotriva Rusiei. Acesta vizează principalii factori ai economiei de război, veniturile din energie, finanțele, resursele de înaltă tehnologie și baza militar-industrială, se arată în mesaj. Președintele a numit pregătirea unui mecanism de utilizare a veniturilor din activele rusești blocate, un pas extrem de important care va consolida apărarea și rezistența noastră, precum și faptul că va contribui la redresare. Zelenski a mulțumit Uniunii Europene pentru conducerea și unitatea sa. Contăm pe adoptarea rapidă a celui de-al 19-lea pachet și așteptăm ca alți parteneri să se sincronizeze și să completeze acești pași. Este nevoie de o presiune constantă pentru a forța Rusia la pace și pentru a o trage la răspundere, a concluzionat acesta. Președintele Zelenski, de asemenea, a numit încălcarea spațiului aerian estonian de către avioanele de vânătoare rusești partea unei campanii sistemice a Rusiei împotriva Europei și NATO, care necesită un răspuns cuprinzător sub forma unei presiuni sporite și a unor sancțiuni. Iată o altă veste bună. Forțele armate ale Ucrainei avansează. Rușii nu au timp să se consolideze. Oleksandr Syrskyi spune despre operațiunea de lângă Dobropilea că trupele ucrainene au străpuns apărarea inamică, avansând la o adâncime de 3 până la 7 km, eliberând 160 de km pătrați de teritoriu și distrugând aproape 2500 de ocupanți ruși. Operațiunea forțelor de apărare ale Ucrainei în regiunea Donetsk, în direcția Dobropilea, este în desfășurare. Avansul trupelor noastre în adâncime în apărarea inamicului este de la 3 până la 7 km, se arată în raport. În timpul operațiunii, soldații ucraineni au eliberat 160 de km pătrați din teritoriu și a recâștigat controlul asupra 7 așezări, a curățat 171 de km pătrați și alte 9 așezări de grupările de sabotaj rusești, iar pierderile rusești s-au ridicat la 2456 de persoane, dintre care 1322 sunt irecuperabile, adică decedate, 817 unități de echipament, inclusiv 12 tancuri, 37 de vehicule blindate de luptă și 162 de sisteme de artilerie rusești au fost pierdute. De asemenea, potrivit comandantului Syrskyi, fondul de schimb pentru întoarcerea, pentru returnarea, pentru eliberarea apărătorilor ucraineni în captivitatea rusă a fost alimentat semnificativ. Comandantul șef al forțelor armate ale Ucrainei a raportat că numai în ultima săptămână au avut loc peste 1300 de ciocniri de luptă pe front, iar pierderile totale de efective ale trupelor ruse de la începutul anului a depășit 307.000 de militari. Wow! Și acum trecem la ziua 1305 a războiului din Ucraina. Și vedem că în ultimele 24 de ore rușii au pierdut 1070 de militari, un tank, 2 vehicule blindate de luptă, 31 de piese de artilerie, au tras cu 365 de drone și au pierdut, vedeți, și 124 de alte vehicule. Da? Aici observați întreaga listă a pierderilor rusești. Trecem la hărțile Deep State și vedem că s-au actualizat. Mai dăm un scroll să vedem dacă nu sunt cumva actualizate. Ba da, sunt actualizate, ceea ce este un lucru foarte bun. Și începem cu
zona de sud, așa cum facem de obicei, Hersonul, vedem că nu există niciun avans rusesc în regiunea Herson. În regiunea Zaporojie, din păcate, a existat un avans mic, dar îl prezentăm pentru că noi așa facem, prezentăm oamenilor adevărul. Observăm că este vorba de aproximativ, la scara de 1 km de aici, aproximativ 1 km pătrat, așa cum vă spuneam, nesemnificativ avans rusesc în regiunea Zaporojie. Dacă mergem mai la nord, către Pokrovsk, observăm că frontul în punga Pokrovskului a rămas intact, a rămas stabil, iar la nord de Pokrovsk observăm, așa cum ne povestea și ne explica șeful armatei ucrainene Oleksandr Sârski, că, iată, ucrainenii au reușit să elibereze această pungă, care, dacă o evaluăm, așa au prezentat-o, așa o prezentăm și noi, este vorba despre aproximativ 160 de kilometri pătrați și câteva zeci de localități eliberate de către 7 eliberate și 14 parcă în care au fost distruse grupurile de sabotaj, știrea pe care v-am prezentat-o mai înainte. Dacă mergem către Sloviansk, din păcate vedem că rușii au reușit un avans destul de consistent în zona Slavianskului sau Slovianskului și eu aici estimez acest avans undeva la 20 de kilometri cel puțin. Da? Este un avans destul de important pe care rușii au reușit să îl aibă în ultimele 24 de ore, așa cum vă prezentăm în această schiță grafică. La Kupiansk vedem că de asemenea rușii au avansat, nu foarte semnificativ, dar din păcate vedem că au intrat în Kindrashivka, da? Aici este Kindrashivka, este vorba de, așa cum se poate observa, aproximativ 1 km pătrat. Nu este un avans foarte mare, dar este un avans în sensul în care rușii sunt la porțile Kindrashivka și, așa cum observăm, au și intrat de pe flancul de vest. Așa că eu cred că Kindrashivka, dacă nu se întâmplă vreun miracol, va cădea în mâinile rușilor în următoarea săptămână, dacă nu în acest weekend. Vedem că în Vovceansk fronturile sunt stabile, iar în regiunea Sumă, ucrainenii au menținut foarte bine toate avansurile pe care le-au avut în Kindrativka și în Andriivka și au reușit să îi potolească pe ruși. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 19 septembrie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Avioane interceptoare rusești MiG-31 au încălcat spațiul aerian estonian pe 19 septembrie, lucru pe care deja îl știm. Și vedem aici cum au pătruns, pe unde au pătruns în această hartă, pe unde au pătruns avioanele rusești în spațiu aerian, nederanjate decât de niște avioane F-35 care au mers să le intercepteze. Da? Ele puteau foarte ușor să fie doborâte de antiaeriana estoniană dacă s-ar fi vrut. Dar nu s-a vrut și acum mergem mai departe în acest joc al dezinformației rusești pe care nu avem cum să-l câștigăm dacă noi suntem în viziunea propagandiștilor ruși și a putineilor care se vor bucura că, iată, își vor încărda mușchii putinei și în România și de peste tot, că, iată, Rusia ce forță mare are și că îi doare undeva de țările NATO. Asta este. Dacă nu luăm măsuri, vom suferi consecințe politice. Pentru că alegeri vin peste tot. Și în Republica Moldova, peste o săptămână, da? Mai avem puțin. Oficialii europeni continuă să discute despre crearea unui zid defensiv al dronelor și oferă sprijin militar Ucrainei în urma încălcării de către Rusia a spațiului aerian polonez în perioada 9-10 septembrie.
Kremlinul continuă să respingă responsabilitatea pentru incursiunea dronelor rusești în spațiul aerian al Poloniei. Se pare că Rusia folosește societăți mixte energetice pentru a vinde echipamente militare Vietnamului și a evita sancțiunile occidentale. Forțele ruse continuă să comită crime de război în Ucraina, inclusiv execuții de civili. Și știm că procuratura ucraineană din regiunea Herson a raportat pe 19 septembrie că soldații ruși au executat 3 civili în orașul ocupat Kozaci la Heri, la est de orașul Herson, în noaptea de 17 spre 18 septembrie. Rusia continuă să cenzureze criticii războiului său din Ucraina, inclusiv criticii modului în care Rusia a gestionat incursiunea ucraineană în regiunea Kursk. Și la final, așa cum vedem, vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 19 septembrie cu regiunea Sumă, Kharkiv, Lugansk, Siversk, Donetsk, Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk, Novopavlivka, Dnepropetrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!